Salut și bine v-am găsit aici la un nou videoclip. De data asta o să vă explic concret și clar de ce Xdenuțu nu o să mă poată da jos niciodată de pe YouTube-ul ăsta și niște motive exacte pentru care fac eu chestia asta. În primul rând vreau să încep cu motivele exacte pentru care lucrez eu la acest canal și încerc să-l duc cât mai departe posibil. În primul rând, acest canal este făcut strict pentru informare și a nu da față în față cu un scammer adevărat. Pastile lava, după cum mi se spune pe numele lui Secund sau X Dănuțu. De data asta o să vă explic de ce X Dănuțu nu o să mă poată da jos pe YouTube. În acest livestream-ul pe care îl vedeți acum, filmez exact în momentul în care este livestream pentru că îmi place să mă uit la videoclipurile și la livestream-urile lui și prin videoclipurile mele vreau să-l cresc și să-i arăt și adevărata față în același timp. Dați report la un canal că postează niște videoclipuri despre mine care mă enervează și care nu... Din câte vedeți, vorbește despre mine și își arată fața. Își arată cum dă el... arată cum dă el reporturi la oameni nevinovați care nu au nicio legătură cu el, bineînțeles. Bine, eu am o legătură cu el, deci eu am o legătură cu el, dar vreau să vă explic și ce fel de legătură am. În curând începem. Nu sunt adevărate, în pula mea, în primul rând. Nu sunt adevărate cu aia și mă enervează că postează videoclipuri despre mine. I-am zis la un om în pula mea să... Am vorbit cu el pe privat și dacă se poate o să vă arăt imediat și mesajele de pe privat. Din câte vedeți aici, am vrut să cumpăr un nou cont de la el, un cont de CSGO. Dacă îmi dădea din nou schem, măcar aveam o parte, aveam conținut pe acest canal. Pentru că într-un final sunt sigur că acele conturi nu țineau foarte mult, nu cumpărați conturi de la diferiți oameni pentru că nu e ok. Dacă aveți încredere în oamenii aceia și au dovezi concrete că au vândut conturile cum trebuie, da, puteți cumpăra. Din câte vedem aici, am spus că îi ofer 10 euro și ce poate el să-mi ofere pentru 10 euro de un cont. După aia am spus că o să țin live stream-ul ăsta cu 24 de ore în plus dacă îmi oferă și mie un cont. O să-l promovez prin acest live stream. Omul nu mi-a fost, nu a înțeles care e treaba și ce vreau eu să fac și că nu-mi dă cont. Pentru că dacă o să țin live stream-ul ăsta, a spus că nu-mi dă cont, ceea ce m-a făcut pur și simplu să mă supăr și a abuzat oarecum de chestiuța asta. Abuzând în sensul că eu îl și plătesc, dar în același timp închid și live stream-ul. Din câte observați aici, îmi spune el că și-a dat seama cine sunt și am explicat de mii de ori, puteți citi mesajele, că eu îl cunosc pe om de 2 ani și că i-am donat foarte mult în trecut și că am cumpărat foarte multe conturi de la el și i-am spus că aduceam aminte și de momentele în care vorbeam cu el de la școală, ba chiar pe telefon. Îți promit, acum pregătesc alt videoclip care o să fie postat mâine. Îi spuneam eu ultima dată. O să intrăm înapoi la el pe canal și hai să vedem ce spune. I-am zis odată, de 3 ori, am zis morții tăi încetează cu videoclipurile, el nu. Îi dăm un report la canal, la 3 Din câte văd, strike-uri, la 3 strike-uri, la 3... 3 strike-uri nu se pot lua deodată încălcând o regulă. În principal, pentru a lua 3 strike-uri ai nevoie de măcar 3 reguli încălcate sau acea regulă pe care ai încălcat-o să fie foarte gravă. Strike-uri luate, închidi canalul, să vedem ce faci după. 3 strike-uri? Ok, hai să continuăm. Care vrea joace un meci CSGO, vă aștept. Mă las, coaie. Nu mi-a dat notificare, bag pula, nu contează. Haideți să vă învăț în pula mea cum să dați report. Îi dăm report la băiat pe canal ca să-și ia strike. Pentru că coaie personal acum mă enervează în pula mea. Adică i-am zis... Nu știu cu ce l-am enervat eu tot ce fac aici e pentru entertainment și ăsta e motivul exact pentru care eu nu o să-mi iau strike. Din câte vedeți, tot ce scrie aici este strict pentru divertisment.
am scris entertainment să vedem mai exact ce înseamnă entertainment. Ar trebui să fie de divertisment, încântător, fie de un fel, cel mai mare show de divertisment. Deci pur și simplu e ceva legat de divertisment. Pentru cei care nu știu nici ce înseamnă divertisment, avem și asta. Divertisment, petrecere ușoară, uite, trecem pe asta, de distracție. Pur și simplu ce fac eu aici e strict pentru amuzament și distracție și o să arătăm imediat mai multe dovezi concrete, mai multe chestiuțe prin care eu o să vă arăt vouă că nu am cum să-mi iau strike prin ce o să facă el aici. Hai să trecem la videoclipul. Am zis odată, am zis de 2 ori, am zis de 3 ori, bă, morții tăi, oprește live-ul, el nu opresc. Ok, fratele meu, nu oprești live-ul, ți-ai strike, pur și simplu. Nu pot lua strike, tu punând oamenii să-mi dea mie strike. Cei de la YouTube cu siguranță o să vadă logurile sau o să vadă reporturile, lista de reporturi și eu primind de report de 11.000 de ori, dacă o să primesc 10 reporturi, normal că YouTube nu o să le ia în considerare și o să le ia drept spam. El îmi dă report mie doar ca să, el le spune oamenilor ca să îmi dea report mie, ca să intre într-un giveaway cu un cont sau cu ceva cuțit, cu un skin de pe CSGO mai pe scurt, dacă am înțeles eu bine, sau un cont. Asta este luat de YouTube strict ca spam. Din politicile YouTube, din câte vedem, YouTube-ul nu acceptă nici măcar, nu acceptă schemurile, nu acceptă spamul, nu acceptă tot felul de lucruri de genul. Prin schemuri eu le fac ieșite la iveală, eu nu dau schemuri, ci pur și simplu fac tot ce fac aici pentru entertainment și pentru educația voastră. Cel puțin asta încerc să fac. Uitați, vă învăț frumos pe live, regula ca să participați la giveaway, îi dați strike. Hai să vedem. Pentru că pe personal mă enervează, personal chiar mă enervează și vorbesc serios. Acesta este canalul. Frate, dați și voi un report la canalul ăsta să vă înscrieți la giveaway. Stați că vă... În momentul ăsta dădea canalul pe chat și a început să postez ceva despre el, și că e frumos aici, un canalul lui. Intrați la un videoclip, dați raport. Acest videoclip pe care îl vedeți aici e strict pentru entertainment. Raportează mai întâi. Dați aici, raportează un canal, că n-aveți... În felul ăsta face totuși un videoclip înșelător și ba chiar eu aș putea da report pentru chestia asta, dar nu vreau să influențez și faptele voastre, nu vreau să vă influențez și pe voi să-i dați report, bineînțeles. Cum altfel, trebuie să dați la raportează un canal. Dați X, dați așa la ăsta, intrați înapoi pe canalul lui. Spam sau ecrocherii, nu. Hărțuirea și cale așa. Stai. Spam și escrocherii, din câte observăm aici, a ales pur și simplu domeniul lui, în ce se clasifică el. Asta a ales. Uzurparea identității. Deci așa. Îmi este uzurpată identitatea. Stai, nu-i de aici. Din câte observăm, omului este silă să-și facă toate treburile pe aici, dar nu am nicio problemă cu asta, pentru că totuși e problema asta și pe acum și e normal și eu mă simt puțin... Nu mă, cel mai puțin cam silă. Publicitate rămasă, vânzare, text. Okay. Așa. Ce a ales el acolo? Hai să vedem. Aici, dați pe canalul meu, așa a ales spam și escrocherii și ceva, dacă nu mă înșel, miniatură înșelătoare. Nu știu ce miniatură înșelătoare am eu. Și a arătat canalul lui, din câte vedem. După ce ați pus canalul aici, dați tuma în jos și aici vă arată videoclipurile. Acum trebuie să bifeze videoclipurile lui cu videoclipurile mele. Ce am încălcat eu de fapt? Așa, bam, 1, de ce l-a raportat pe primul? Nu știu. Ce am încălcat aici? Nu știu. Nu am nici o idee. Doar am arătat că X Dănuțu e scammer. Atât. Raportați. Mă las de YouTube.
această melodie, prin această melodie n-am prin această melodie de aici nu am folosit audio-ul lui, ca să spun așa, standard pe care l-a folosit și el și a fost destul de schimbat și nu fac asta pentru bani. Vă gândiți și voi, am 16 abonați sau cât am acolo, deci nu am cum să fac asta pentru bani. Raportați. Îmi raportează toate videoclipurile fără niciun sens. Raportați. Sau stați, nu neapărat asta. Uite, X Dănuțu se preface că nu-i pasă că i-am dat report. Ăsta nu le raportează. Din ce motiv? Nu știu. Nu vor să vadă cei de la YouTube care e treaba cu el. Pentru că el arătând faptul că și el învață lumea să dea report, vă dați seama că nu vrea să se lase chiar așa de dat de YouTube-ul ăsta și eu să fiu victima aici, nu el. Numele canalului. Așa, observație suplimentare. Ok. Așa. Identitatea mea este privată. Din câte observ aici, Dănuțule, sau cel care vizionezi acest videoclip și dacă încă te mai uiți, văd că identitatea ta nu prea este privată. Ai YouTube, ai Instagram, dacă o să mă pun aici să caut, ai Instagram, identitatea ta nu prea este privată, ai server de Discord, deci identitatea ta nu este privată și îți spun asta de pe acum. Sper că înțelegi. Ce ai făcut tu aici nu e ok. Trimiteți. Îți mulțumim, acceptăm faptul și așa se dă report. Așa m-a ajutat și pe mine cu reportul și așa vă înscrieți la giveaway. În felul ăsta, el arată oamenilor chestiuța asta, ce vedeți voi aici, chestia asta e o escrocherie din partea lui. El spamează sistemul YouTube-ului. Îmi dați mesaje pe privat și v-ați înscris la giveaway pe Discord. El le dă poză. Oamenii primesc poză. Cu mine raportat. Deci dacă voi dați report aici, a scăzut într-o mare plasă, din punctul meu de vedere, și vă spun eu că nu are niciun rost să faceți chestia asta, pentru că vă spun eu foarte sincer că un canal de YouTube nu poate fi dat jos printr-un spam de reporturi consecutive, unul după altul, de la diferite persoane. Gata, boss, ok, frate, îmi dați care completează totuși în același fel. Canalul ăsta, Hade Senpai. Dați videoclipuri pe privat. Pe privat, să filmeze oamenii. Da, Dănuțule. Dați poză pe privat că i-ați dat report, așa și v-ați înscris la giveaway. Și când ne strângem mai multe persoane, frate, așa v-ați înscris la giveaway. Giveaway. Pentru că persoana chiar mă enervează, frate. I-am zis de 100 de ori, frate, încetează. El nu, cu aia, nu. Ok, frățărul meu, n-ai încetat, el zice că prin chestia asta mă crește. Eu prin chestia asta, Dănuțule, ba chiar te cresc. Din câte ai observat, ai deja 122 de persoane pe livestream și 35 de like-uri. Persoanele astea, sigur, te motivează și te cresc. Chat-ul spamează cu invidie suma ta de abonați și numărul tău de persoane active. Hai că am înțeles. Stai un pic că fac de nou lobby, stai că știi ce are... Și faptul că joci tu cu hack pe CSGO, ceea ce, din punctul tău de vedere, văd că nu este greșit. Vă mulțumesc oricum foarte, foarte mult că v-ați uitat la acest videoclip. Azi v-am arătat adevărata față a lui Dănuțu și vă spun cu mâna pe inimă, nu o să plec de aici, de pe YouTube-ul ăsta, prea ușor. Pa, pa! Nu uitați de like și de subscribe.